Vă salut, prieteni! Pe 26 ianuarie 1918 se năștea un patriot român care avea să sfârșească împușcat, fără proces, în ziua de Crăciun a anului 1989. Nu am negat că românii o duceau rău pe vremea lui Ceaușescu, ci susțin că el personal nu este responsabil pentru asta, ci alte persoane, unele poate chiar încă în viață, unele poate chiar încă în funcții de conducere, ele sau urmașii lor. Am afirmat și susțin că Ceaușescu și-a iubit cu adevărat țara. Este dreptul vostru să nu fiți de acord cu mine, la fel cum este dreptul meu să-mi exprim părerea după ce am încercat, lăsând la o parte toate prejudecățile, să mă documentez despre acest subiect atât de ocultat în istoria României. Anticomuniștii nu ar mai exista dacă s-ar cultiva din punct de vedere istoric și politic despre capitalism. Au murit mai mulți oameni de foamete, în număr de milioane, decât de ceea ce se întâmplă acum, anul trecut și în anii precedenți. Am trăit în regimul comunist până am fost adolescent și nu pot să vă spun că a fost totul bine sau totul rău. Dar ce îmi voi aminti întotdeauna e că pe acele vremuri fiecare persoană avea unde munci, avea unde locui, criminalitatea era la minim, dacă aveai nevoie de îngrijire medicală nu trebuia să plătești și de asemenea pentru copiii ce erau la școală nu se plătea nimic, cărțile erau gratis, uniforma era gratis, nu erau taxe școlare și dacă te ducea capul, puteai să termini o facultate pe banii statului. Cum este acum? Nu mai avem respect, disciplină, nu mai avem bun simț, nu mai avem cultură, dar avem libertate și valută străină pe care o câștigăm cu oasele rupte, departe de familii și țară, avem BMW-uri și manele. După fapte și realități, observăm că spectrul politic reprezentativ este compromis, neputincios, vândut și lucrează împotriva interesului național, împotriva interesului popular. Principiul fundamental al democrației este ignorat, negat și tratat cu aroganță. Ușor, Uniunea Europeană se prăbușește. Pentru a prelungi unitatea internă, este nevoie de un factor extern de frică. Cum musulmanii nu mai sunt percepuți ca o amenințare, ba chiar sunt primiți cu brațele deschise, Rusia devine factorul principal de frică. Alianța Uniunii Europene depinde și de un factor intern de frică pentru a menține poporul divizat. Acest factor, format din oamenii cu convingeri naționaliste, va fi tot mai demonizat pe măsură ce agenda avansează. România a fost o țară puternic industrializată, o forță agricolă de prim plan în Europa și un mediu profesional foarte bine calificat. După asasinarea lui Ceaușescu și trecerea forțată la așa zisa democrație, în mai puțin de 2 decenii, toată structura economică din România a fost lichidată și a început exilul de forță și inteligență. Ceaușescu nu a fost nici înger, nici demon, dar a fost un conducător care a făcut din țara sa una dintre cele mai industrializate națiuni din estul Europei. În anii 70, bazându-se pe infrastructura industrială, capacitatea de export tehnologic, alimentar și genul ingineresc de care dispunea țara noastră, a încercat și a reușit o lovitură de maestru, plătind datoria externă a României, provocând fără întârziere izolarea internațională și consecințele cunoscute. Nici o națiune în ultimele 3 secole nu a reușit să elibereze de jugul mafiei bancare, dar Ceaușescu a făcut-o. Populația a trebuit să suporte o anumită presiune, dar libertatea are și ea un preț. Dacă am fi fost lăsați să ieșim din această situație, România ar fi avut un destin glorios și ar fi devenit o referință în lume. Puterea de cumpărare este un element printre altele, dar nu este central. Prosperitatea unei economii sănătoase este dată de capacitatea de producție internă și export, dar România nu mai produce nimic și, mai rău, a ajuns în faza umilitoare în care importă chiar și alimentele de bază. Vorbim de o țară care are cel mai roditor pământ din Europa. În alimentarele din România găsiți numai produse de import, iar cele care mai poartă denumiri românești, cei drept foarte puține, aparțin unor firme străine. Prin urmare, orice bănuț cheltuit în supermarket este un cui bătut în sicriul național. În concluzie, ne întreținem singur jugul. Nu putem vorbi de economie în acești termeni, ci mai degrabă despre o exploatare economică. După dărâmarea controlată a blocului comunist, țările din Est au fost puse la dispoziția capitalului transnațional, la dispoziția firmelor occidentale. Pe lângă acapararea sistemului bancar, politic, a economiei și a tuturor resurselor naturale, a rezultat o piață de desfacere pentru produsele de calitate inferioară. Timpul a trecut de atunci și astăzi, din păcate, românii au rămas printre ultimii consumatori orientați din Est, de aceea rămânem o colonie economică. Mai rău, știam de multă vreme că produsele vândute în România aveau o încărcătură chimică nepermisă în țările din Vest. Odată cu apariția produselor alimentare chimice, modificate genetic, îmbâxite de euri, perturbatori endocrini, coloranți, aditivi de gust și chiar fecale de animale, a apărut în România o epidemie de cancere. Autoritățile aveau la cunoștință acest lucru. Idem pentru mass media, dar au tăcut cu desăvârșire, ca și în Occident de altfel. Firmele străine, transnaționale, au cumpărat dreptul de a exploata, distribui și comercializa toate resursele naționale.
Aș adăuga un lucru foarte important. În momentul de față, pe lângă asasinarea suveranității și a democrației, în general asistăm la asasinarea resurselor naturale ale subsolului și solului. Spre exemplu, fondul forestier din România este decimat de austrieci cu sprijinul și asistența întregului guvern de la București. Practic vorbim de spolierea moștenirii generațiilor viitoare. Grav. Foarte grav. Elementele de comunicare moderne nu pot modifica o realitate. În cel mai bun caz o pot acoperi. Cel puțin o vreme. Eu vă spun următorul lucru. Constituția României a fost modificată pe rând pentru a permite jaful resurselor suverane, vorbim de aur, argint, telur, lemn, petrol, gaz și așa mai departe, în cantități uriașe. Vorbesc despre mii de miliarde de dolari furate sau interzise proprietarului de drept, adică poporul român. Mai mult, un tată, o mamă, o familie nu pune în primejdie cu bună știință viața copiilor, a generațiilor viitoare, semn că vârful statului român este parazitat de un grup de inși, românizați, doar cu numele și ale căror inimi bat pentru orizonturi îndepărtate. Vorbim de niște oameni care evoluează într-un sistem analog, o filială dirijată de afară, în care orientările politice, economice, sociale, legislative, parteneriatele strategice obligatorii, clasificarea dușmanilor, etc., absolut totul este decis și dirijat de afară, în timp ce complexul mediatico-politic mimează stări de conflict, dezbateri de idei, false soluții și, de fapt, adevărate manipulări ale opiniei publice. Unde este democrația despre care se vorbește? Uniunea Europeană nu este un spațiu democratic. România nu este un spațiu democratic. Democrația despre care se vorbește în ultimele decenii nu a făcut altceva decât să bombardeze țări nevinovate, să schimbe regimuri legitime, să acapareze resurse suverane, să producă haos și terorism globalizat. Democrația despre care se vorbește în ultimele decenii nu a făcut altceva decât să bombardeze țări nevinovate, să schimbe regimuri legitime, să acapareze resurse suverane, să producă haos și terorism globalizat, să facă din occidentali șomeri și să producă sclavi în lumea a treia. Dictatura despre care vorbiți în ultimii ani a provocat o reechilibrare a forțelor pe mapamond, obligând mașinăria sionistă americană de război să bată în retragere. Intervenția Rusiei în Siria și în Crimea demonstrând acest lucru. Astfel spus, de aici înainte, democrațiile occidentale vor avea dificultăți din ce în ce mai mari în a subjuga și a teroriza națiunile independente de pe glob. Democrația directă împiedică accesul la conducere al oamenilor necinstiți sau incompetenți, fiind asociată cu mecanisme complementare de filiare și control stabilite în raport cu interesul general și voința populară. Adevărata democrație nu desemnează regi, stăpâni sau dictatori, nu pune poporul în custodia unui singur om atotputernic, a unui partid sau a mafiei bancare transnaționale. Democrația directă este aceea care permite unui grup, realmente reprezentativ al societății, să muncească cu devotament în folosul comunității din care provin. Lipsa de orizont, lipsa informației și lipsa înțelegerii că singura manieră viabilă și realistă prin care un om se poate îngriji și gospodări, dar și o familie, un stat, o comună, un oraș, un județ, o regiune și o națiune, în general, este prin implicarea activă, neîntreruptă și directă a tuturor membrilor interesați. Dacă într-o familie se ajunge în situația în care nici tatăl, nici mama nu-și mai arată interesul, grijă și nu se implică la modul cel mai serios în treburile zilnice, atunci nu mai există nici familie, nici copii, nici casă, iar viața lor va fi sortită eșecului.